Avans minim și 12 secunde la dispoziția prahovenilor pentru a întoarce rezultatul. Hargrove. Toți fanii sunt în picioare în aceste momente când Hargrove are mingea și poate juca 1-1 cu Marici. Hargrove se înalță la recuperare, Burlacu ține mingea, o ultimă șansă pentru gazde de la distanță. Cepulis, senzațional, în ultima secundă aduce victoria Ploieștiului, lituanianul Cepulis, un veteran de 33 de ani. Disperare pe fața bihorenilor, au dominat în această partidă, dar iată ce reușită are lituanianul Cepulis și CSU Ploiești se desprinde 2-0 la general după o reușită spectaculoasă, o reușită senzațională. Așadar, scorul final al partidei 64-62 este scorul cu care Ploieștiul întoarce rezultatul pe final, exact în ultima secundă. Iată, lituanianul Cepulis reușește să înscrie. CSU Ploiești va merge la ora. Iată momentul în care, practic, Dado Arnautovici și-a dat seama că jucătorii săi celebrează prea